Salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi vom face un pate din ficăței de pui. Am hotărât să fac acest tip de pate și am zis să vă arăt și vouă cum îl voi prepara. Este o rețetă foarte simplă. Am nevoie de 400 grame de ficăței de pui pe care i-am fiert împreună cu o linguriță de sare, o foaie de dafin și un grăunte de usturoi. Mai avem nevoie de smântână lichidă. O să folosesc în jur de 2-3 linguri de smântână lichidă din aceasta cu 20% grăsime. Am ținut-o bine la frigider și trebuie agitată înainte de folosire. Am să folosesc și o linguriță de coniac Alexandrion pentru aromă. Dacă aveți copilași sau dacă le dați copiilor să mănânce, folosiți un morcov fiert în loc de Alexandrion. Mai voi folosi și puțin piper, un vârf de cuțit de piper, un vârf de cuțit de nucșoară, un vârf de cuțit de băiat de ardei dulce și sare după gust. Am folosit piper alb pentru aromă, dar puteți să folosiți și piper negru. Nu e nicio problemă și mă voi folosi de Delimano Chopper. Sau puteți folosi și un blender sau ce aveți pe la îndemână. Eu pe acesta l-am avut și de acesta mă voi folosi. Se realizează foarte simplu. Ficățelul fiert se introduce în blender, dar am uitat să vă menționez un ingredient. Voi folosi și unt. Unt cu 80% grăsime din acesta, 82% grăsime de la Megle. Puteți folosi oricare alt tip de unt. Este vorba despre 2 cubulețe de unt a câte 20 de grame. Să trecem la treabă. Am să desfac chopperul și voi pune ficăței. E bine să-i tăiați mai mic sau mai mare, în funcție de cum doriți. Eu folosesc acest chopper pentru că vreau să obțin un pate cu bucăți mai mari de ficat. Dacă doriți să obțineți un pate mai fin, puteți să folosiți foarte bine mixerul vertical și să blendați bine. Am pus ficățelul rupt în bucățele. Cred că e un pic cam mult, voi mai adăuga pe parcurs, să nu fie prea plin. Și punem toate ingredientele. Deci vom pune mai întâi untul. L-am lăsat puțin la temperatura camerei și de aceea e mai moale. Așa. Am să pun smântâna pentru gătit, pe care am agitat-o bine înainte. Cam așa, în jur de 2 linguri. Nu am mai cântărit, dar cam în jur de 2 linguri. Voi pune și puțin Alexandrion. O linguriță se pune din acest coniac. O priză așa pentru aromă. Linguriță. Nucșoară. Un vârf de cuțit. Cam atât. Piper alb. La fel. Boia. Și sare. O linguriță, dar după gust oricum. Și acum mă voi apuca de mixat. Să mixăm frumos.
2-3 minute. O să adaug și restul de ficățel care mi-a rămas, pentru că deja s-a omogenizat destul de bine. Bun. Și mai mixăm puțin. Mixați în funcție de textura dorită. Mai amestecați puțin, într-așa fel încât să fie textura dorită. L-am mai mixat timp de 2 minute și iată, așa arată, după cum se vede. Are o textură fermă. O să-l pun într-un castronel, îl voi lăsa la rece și apoi îl voi servi. Am să vin cu varianta finală să vedeți și voi cum arată în castronel și ornatul. Am revenit, pateul a fost la frigider pentru o oră, l-am ornat cu roșie, am tăiat și o felie de pâine și trebuie să vă arăt cât de bine se tartinează, ca să vedeți și dumneavoastră ce consistență are și cum arată pe felia de pâine. Am să iau cu lingurița, vedeți? Deci este perfect, adică nu este nici foarte moale, nici foarte tare, este asemănător pateului din comerț, dar este mult mai gustos și mult mai sănătos și după cum se poate observa există și bucăți de ficățel întregi, așa cum mi-am dorit și se tartinează foarte bine. Evident trebuie să-l mai lăsați puțin după ce îl scoateți din frigider. Deci, după cum am spus, se tartinează foarte bine, așa arată. O să-l ornez și cu câteva feliuțe de roșii, 2 feliuțe, și vă doresc poftă bună și toate cele bune. Să aveți o săptămână minunată și dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să vă abonați. Vă pup și numai bine!